Piatra Coziei, 1 decembrie 2020. Ia uite, Ovidiu, cel mai bun urcător. Și eu, dar mai e ăla mai rău. Dar mai bun la suflet. Și Dani la pedale, fără pedale. Crank Brother, Dani. Un pic ceață, dar atâta pot filma. Și centrala mintiei îndepărtată. Termo avem aici. Opa, opa. Transpir obiectivul. Termo nu mai are licurici, ca să vedem de aici în față acum. Hai, focalizăm ceva. Bă, zic că e fain. Uite, aici era pilon cu cota. Înainte. Bă, e fain că se lasă ceața. O să vedem înapoi pe traseu. Nici nu avem pin pe hartă, așa-i? Ca frunze de bătaia vântului. Am ajuns. Am ajuns. Ia să intru și eu. Ia să intru și eu un pic în cadru, bă, dacă tot am ajuns aici. Da? Dați și pe Cristian Moise, campionul nostru de astăzi. Fără el, nu eram aici. Da, erați la grătare, la mine. Bă, mi-a înghețat căciula. Un opus de soare, în depărtare. Ia, apar și am în video. Nu-i da zoom. Aici sunt furnalele. Dacă tu vrei să dai zoom cu telefonul ăla. Aici este Cristian. Frumos, frumos. Bun, bye bye, 1 decembrie 2020. Pa, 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 pa.